Dacă este să ne referim la partea de obținere de documente sau partea legislativă, din păcate sau din nefericire sau, nu știu, poate opinia publică nu știe, România este unul dintre cele mai restrictive state din Europa în ceea ce privește legislația silvică. Deci noi avem cea mai restrictivă legislație în domeniul recoltării lemnului. Cu toate acestea vedem că la noi știrile negative cu privire la recoltarea lemnului abundă. Deci se pare că cu cât am înăsprit legislația, cu atât rezultatele nu au fost poate într-o direcție pozitivă. Deci în România nu se găsește în rândul statelor cu o legislație relaxată în ceea ce privește recoltarea lemnului. Avem o legislație dură, o legislație foarte stufoasă, trebuie să respecti foarte multe reguli. Ca să recoltezi un arbore, da, nu vorbim de partea de arbori care se află pe domeniul public sau care se află în curți, ci ca să recoltezi un arbore din pădure, dacă vorbim de proprietăți amenajate, în primul rând trebuie să ai un amenajament silvic. De la 100 de hectare în sus, proprietarii sunt obligați să aibă un amenajament silvic. Deci, practic, ne întoarcem la ceea ce vă spuneam la început, că în România, marea majoritate a lemnului se recoltează în baza unor amenajamente silvice. După care, de la pornirea la acel amenajament silvic în care se spune ce lucrări ai voie să faci și ce nu ai voie să faci, pornind la acele lucrări, silvicultorul merge în teren, pune în valoare acei arbori, întocmește actul de punere în valoare, emite acea autorizație de exploatare, pe care firma de exploatare sau oholul merge în pădure, recoltează lemnul și lemnul ajunge așa în piață. Este prima punere în piață a lemnului. Deci este o înșiruire de acte ca să poți să recoltezi un lemn. Nu mai spunem că pe partea care se face exploatare, sunt controalele exploatare, minim 2, cu predare, cu reprimire. Deci legislația românească este destul de restrictivă și presupune o serie de... toate actele astea, toate actele se respectă. Pașii și actele se respectă. Actele și pașii se respectă. În Europa, cred că suntem, din Uniunea Europeană, au mai rămas doar 2 țări, noi și Italia, în care aplicăm ciocanul de marcat. Fiecare arbore care urmează a fi exploatat are acea amprentă a unui dispozitiv de marcat unic, care silvicultorul merge și face punerea în valoare. Deci există un set de reguli și un set de documente care trebuie completate și care trebuie folosite pentru a dovedi legalitatea recoltării lemnului. După ce lemnul a ajuns în acea platformă primară și urmează a fi expediat pe drumurile publice, avem acel sistem de trasabilitate a lemnului care este unic în lume, în care în momentul în care ai încărcat un camion cu lemn, ai și introdus toate datele mărfii într-un sistem electronic în timp real, care permite oricărui cetățean care deține un telefon mobil sau care are acces la internet să verifice dacă acel transport este legal sau nu este legal. Dacă acel transport apare în sistem, înseamnă că este legal. Dacă nu apare în sistem, înseamnă că nu este legal și poți să suni la poliție. Ați punctat foarte bine că orice cetățean poate verifica. Da, deci în România absolut orice... Poate verifica dacă, de exemplu, vede o mașină cu... Este foarte simplu. În primul rând își instalează, dacă vrea să-și instaleze aplicația, să o aibă la îndemână tot timpul, intră în Google Play de Android și se descarcă inspectorul pădurii și se instalează și rămâne instalat. Așa se numește aplicația. Așa este aplicația. Aplicația se numește Inspectorul Pădurii, funcționează în România din anul 2014. Bine de știut. Dacă nu vrea să-și instaleze pe Android această aplicație numită Inspectorul Pădurii, o poate folosi direct într-un browser web, pe orice sistem de operare, accesează www.inspectorulpădurii.ro și acolo poate să verifice pe de o parte în funcție de numărul mașinii, introduce numărul mașinii și vede dacă există aviz sau dacă nu există aviz. Poate să verifice, deci că pentru un operator economic sau pentru un autovehicul se poate verifica și istoricul transporturilor. Deci introduce... Cineva se îngrijește ca toate datele astea să fie încărcate în programul respectiv. Cineva se îngrijește. Toate firmele de exploatare, toate firmele sunt obligate să introducă aceste date în acest portal. Practic nu pot... oameni special angajați care fac treaba asta. Da, nu poți să transporti lemn în România dacă nu ai introdus datele în acest portal. E un portal care funcționează. Este un portal al statului român.
administrat de statul român și practic tu, ca să poți să transporti lemn în România, trebuie să introduci datele transportului în acest portal. E o transparentizare foarte bună și utilă și unică, rezolvă, și unică în lume. Rezolvă probleme, adică n-ar mai fi fake news-ul dacă s-ar accesa site-ul ăsta și s-ar ști și să merge pe firul legal. Dacă cineva încă a greșit, poate fi tras la răspundere. Da, dacă oricine greșește, deci practic dacă ai ieșit în drum public cu o încărcătură de lemn fără să o ai declarată, fără să ai acel aviz și acel cod unic dat de aplicația U-Tracking, acel material nu se confiscă. Fiecare exploatare forestieră în lucru, da, are acea placă în care acel panou informativ, da, în care găsești UP-ul, UAU-ul, OCOL-ul, operatorul economic care face exploatarea, autorizația de exploatare. Ei, în inspectorul pădurii ai posibilitatea să introduci numărul APV-ului și vezi dacă este sau nu este autorizație emisă pentru acea suprafață.